E ora 6:30 dimineața. Nu e așa târziu, dar totuși. Daily vlog. Nu știu ce iese, dacă iese, dacă nu, așa-l postez. Așa că hai să vedem. Poți să fac așa? Nu pot să fac așa. Poți să fac așa? Nu pot. Perfect. Cum în sfârșit îți spus și eu edita în 4K 60 fps când schimb laptopul și mi-au și un monitor. Adică îmi fac setup-ul întreg. Vreau să-l pun pe mare sandarie și să-mi facă promovare, să vedem. M-am îmbrăcat gros ca prostul. Hai da. Vezi că te pun pe vlog. Zi să mor eu. Mergi la școală. Da, merg la liceu să învăț. Hai la profi. Ce e acolo? Zici și mie să dai subscribe lumea, hai. Dezabonați-vă. A, bă, pe bunii. Da, e buni. Îți dau zici lui. Abonați-vă. Așa, gata. Stai că nu. Ei cadri, dar Cadri, hai. Întoarce-te. Pasu, pasu, șorișor. 30. Oh. Așa cânta la și. Vezi că filma la curpă. O să facă la Sară și cum faci băietul. Vreau să aibă amintiri cu noi, măcar atâta să aibă. Da, măcar atâta să am și eu. Bun, deci eu trebuie să ajung acum la SIC. Dar nu știu unde e. Și cred că m-am blocat. Sau? Ba da. Ba nu. Unde dracu m-am dus cu aia? Stai de b***a mea. Mergem la tatunaj. Trebuie să ajung acolo, să scot o reacție bună din gura lui mama. Mă duc, iau un buchet de flori. Bă, mi se vede te ești tu cu aia, să-mi bag da? Maxim. Și toată lumea l-a venit cum filmez. Eu sunt mare vlogger. O să iasă maxim 5 minute. Bun, nu mai am niciun chestie, mereu fața arăt ca un aurolac. Asta este pentru mama, că am tatuajul făcut. E un fel de ăsta, cum dracu, șpagă. Șpagă să nu zic nimic de tatuaj. În rest, Doamne ajută. Eu nu știu. Adică nimeni nu știe. Numai o singură persoană știe atâta. Da. Am mai filmat absolut nimic, am fost în Altex, am fost în Teddy. Da, mă grăbeam și am și uitat, sincer. Da, na. În partea cealaltă am fost la... Deci am băut cafea acolo, am zis că filmez ceva, da? Și uitat toată lumea la mine că eu filmez. Dar ei nu știu că eu sunt vlogger. Eu am 1 miliard de abonați. Asta nu e pentru... Stai așa. Haide! Pune tricoul la vepsi. Pune tricoul la Cum e? Cum e? De ce te-ai tatuat? Că îmi place. Dar tu de acum te tatuezi peste tot? Tu de acum te tatuezi peste Dar tot? vreau să fac tatuaje, da. Nu multe, da? Da. Cum e? Cum e? Îl pun înapoi? Da. Bine. Da, ușor. Deci, trebuie să scot de la camera asta, ca să pot să pun ăsta. Și atât. Trebuie să montez. N-are niciun sens videoclipul ăsta, dar eu îl postez. Aia e. Cu câteva zile mai târziu mi-au zis
ăsta nu se mai cheamă vlog, daily vlog, ăsta se cheamă direct, nu știu ce dracu se cheamă. Mi-au mai ajuns 3 colete de la Altex, nu știu ce sunt ele, că eu total am 6 colete, doar că mi-au ajuns doar 3 azi. Și vedem acum ce mi-au ajuns. O să le deschid prima oară, că filmez cu, n-am cum să deschid cu o singură mână. Aici nu știu ce, până acum le-am deschis pe alea două. Ăsta e singurul care vreau să deschid așa. Și îi, cred că e soundbar-ul. Bă, dar mare mâncați așa. Și atât. Și mai am... Ce dracu e asta? 250 de lei cashback. Dar nu vreau să fac reclamă. Bun, deci mi-a ajuns prima oară mouse-ul de la Razer. Nu știu exact ce model e, chiar am uitat. Pe site scrie aici, nu caut. Adică nu vă să citesc. Are 6400 dpi, e ok. Nu folosesc de asta cu fier, nu-mi place la wireless, nu știu, face figuri uneori și decât să facă figuri în timp ce mă joc, mai degrabă mi-au un wireless. Am pastă termoconductoare de la Grizzly. După 3 luni pot să-i fac mentenanță, momentan încă e în garanție laptopul, ceea ce e bine. Și am soundbar-ul care e mare. Eu am crezut că e mult mai mic, am crezut că e cam atât. Da, e mare rău. Și nu știu dacă o să încapă sub monitor, că eu sub monitor vreau să-l pun. O să-l deschidem și o să vedem acum cum arată. Am terminat de montat soundbar-ul, deci e imens. În spate e cable management-ul care nu se vede încă bine. Ăsta e mouse-ul care e bombă. Mi se instalează imediat aplicația de la Razer, unde pot să schimb culorile, unde e tot așa. La fel și ăsta are aici, nu știu dacă ajung la el, unde pot să-i schimb culorile, doar că eu vreau pe culoarea asta. La sfârșit o să prezint și laptopul, abia după ce mi se schimbă și tastatura. Tastatura încă nu mi-a ajuns și trebuie să mai ajungă căștile și microfonul. Dar ce belea e faptul că Saudi belea. Deci, stai. Acum tu așteaptă-mă la scar, mă tot întreabă. Nu știu dacă mi-au copyright, asta e. Mă tot întreabă ce fac dacă îmi treabă de seară. Dar nu-mi place. Știi că am scap că-i plictiseară. Mă tot întreabă ce faci ai. Ok, Saudi bombă, încă n-am intrat în aplicație și asta mi se pare că are o aplicație unde pot să setez basul și astea. Dar cam așa arată setup-ul momentan, mai trebuie să mai schimb tastatura. Din partea aia, în partea asta o să vină un microfon, iar din partea aia pe acolo o să fie căști, că nu-mi venea cum se cheamă. La sfârșit o să prezint și laptopul și toată camera, că i-am mai făcut LED-urile astea, aș vrea să le schimb, dar momentan nu mă încurcă, patul care vrei, știi, și în rest chestia asta care am mai adăugat-o. La sfârșit o să prezint totul, mai ales bomba asta de laptop, care are RTX. Încă nu-i gata, mai ales tastatura asta care nu mai suport. Nu că nu mai suport, dar nu mai place, nici estetic, nici... Plus de asta e prea mare, vreau ceva la 60%. Avem GoPro. L-am deschis deja, da, ăsta îi. GoPro Hero 9, parcă, da, scrie și aici. N-am încă nu am card SD. Asta e buba, am avut unul de 32 de giga, doar că nu știu ce am făcut, dar nu mai merge formatat. În orice laptop l-aș băga, o iar asta nu merge, nu-l citește, nu face figuri. Trebuie să cumpăr unul de 128 sau de 64. Are încărcătorul, asta habar, n-am ce dracu e. Mai avem accesoriile. Avem ăsta care nu o să-l folosesc, că nu intru eu în apă. Ăsta pentru apă. Avem stick-ul, selfie stick-ul sau ce dracu s-o numi ăsta, care se întinde destul de mult. Ăsta pentru mașină. Nici ăsta nu cred că o să-l folosesc prea curând. Ăsta e pentru piept. Pun aici GoPro-ul. Ăsta nu știu dacă o să-l folosesc. Și aici, nici sincer nu m-am uitat. Și aici mai sunt tot așa niște curele. Ăsta unde era băgat GoPro, accesoriile, foaia cu accesorii și ăsta care habar n-am ce-i, dar îl țin aici. Eu ce o să folosesc cel mai mult o să fie ăsta de piept și probabil și ăsta. Cam ăsta-i. Blitzul până la urmă. Ăsta-i, nu cred că se focalizează, poate să filmeze până în 5K, ceea ce stai că trebuie să aici.
O să filmeze până în 5K, nu o să folosesc 5K, probabil o să folosesc 4K sau 1080p pe 60 de FPS-uri. De obicei așa filmez eu, n-am cardul și abia zilele astea trebuie să-mi cumpăr un card. Pace. Love the way you walk, you ain't got nothing to prove. You've been through a lot, let me show you how to move. Let me show you how to get that bad, you ain't never coming last. Fuck your man, you know this gon' make him mad. Break that back, then we make a film on cam. Shake that ass, baby, show them that you bad. Deci cam așa arată setup-ul. Doamne, deci n-am cuvinte. Îl ador. Tastatura trebuie să instalez aplicația, la fel și la... Adică doar la tastatură momentan, da. Ăsta, am zis eu ieri că are aplicație, dar nu are aplicație, gen are doar butoanele de acolo. La fel și la Razer poți să-i schimb culorile. Avem prezentarea laptopului, care este un MSI RTX 4050 cu Intel Core i7, 16 GB RAM și ăsta, ecran de 144 de Hz, altceva SSD-ul de 500 de GB plus încă 250 de GB alt SSD, dar e bombă.